Numele meu este Ionescu Ștefania Daniela. M-am înscris în acest proiect deoarece este o bună oportunitate de a învăța lucruri noi, de a obține noi cunoștințe în mai multe domenii. Cunoașterea persoanelor noi mă ajută foarte mult și în dezvoltarea mea personală. Mulțumesc Erasmus pentru această șansă de a participa în acest proiect. Numele meu este Torcina Elena Bianca și aș vrea să spun câteva cuvinte despre proiectul în care sunt implicată. Am optat să particip la acesta deoarece am văzut mult potențial și multe oportunități pentru mine, printre care și căpătarea unor experiențe și încercarea unor lucruri noi. Din păcate nu am putut organiza foarte multe întâlniri, însă în puținele întâlniri pe care le-am făcut, am reușit să facem și să învățăm lucruri noi și interesante. Numele meu este Buga Iliana Andrada și m-am înscris la unul dintre proiectele Erasmus din cadrul liceului meu, deoarece sunt dornică de noi experiențe. Deși din cauza pandemiei nu am reușit să facem foarte multe activități, cele pe care am reușit să le facem până acum sunt foarte interactive și utile pentru noi. Consider că acest proiect mă va ajuta pentru dezvoltarea personală, dar și în ceea ce privește relaționarea cu persoane noi, care aparțin unei țări și culturi diferite. Mă numesc Mihai Maria Andreea, m-am înscris pentru prima dată la un astfel de proiect. Am avut emoții mari și mi-era frică de ceea ce va urma, oameni noi, profesori noi și comunicarea într-o altă limbă. Acum pot spune că mă bucur de ceea ce am făcut până în momentul de față și mă bucur că particip la un astfel de proiect. Atât oamenii cât și activitățile pe care le-am desfășurat până în momentul de față au fost foarte ok și foarte interactive. Și mulțumesc programului Erasmus pentru șansa pe care mi-a oferit-o de a participa. Am mers la Erasmus anul trecut. S-au schimbat lucrurile. Chiar s-au schimbat. E inevitabil. Dar mai târziu am realizat că era doar începutul, prima aventură. Chiar acum tu stai aici cu străini în jurul tău din toată Europa și țări diferite din toată lumea. Timpul tău tocmai a început. Cu siguranță ți-ai auzit înainte de Erasmus și cum aș fi putut spune totul despre studii. Iar ceilalți ar spune că este totul despre petreceri. Nu este. Este o petrecere. Am văzut o mulțime de generații Erasmus venind și plecând, dar lasă-mă să spun un singur lucru, care e similar. Tu vii aici ca să studiezi și știi că vei pleca din nou. În această perioadă toată lumea știe că are o cantitate limită de timp ca să schimbe lucrurile. Uite-te în jurul tău. Nu sunteți încă nimic, doar străini pentru fiecare, care stau într-o cameră și marchează cuvintele în mai puțin de 6 luni. Mulți dintre voi veți deveni prieteni, veți bea ceai, veți petrece, veți plânge împreună, veți râde împreună, vă veți îndrăgosti unii de ceilalți, unii vor petrece doar noaptea, veți studia, veți cădea în disperare pentru limba germană, veți petrece timpul împreună când soarele pe cer și chiar când nu e, veți folosi absolut toate zilele și toate orele și veți crea memorii care vor rămâne toată viața. E timpul tău.